asylum seeker. Oh, wait. If Sudanese, no. Paris, the big city, yeah? But small cities, Anje is very nice to go here. He says Anje is very nice city for help for asylum, for asylum politically, yeah? You help for not Sudanese, not, but for anyway, for asylum, yeah? You help. He tell me that it's very nice city. You take anything, not difficult. If you go in Paris, it's difficult for asylum seeker. No sleep, no take for bus, no move, no. Yeah, it's difficult. He tell me that. I'm afraid maybe it may be risky to my family in my country because the government of Eritrea, when they see my picture, maybe they may arrest my family and they may pay them 50,000 lakh for our country's currency. So I don't want to be risky as my family there. That's why I make not want to be shot in my face. The governor of Sudan, they attack the area for the Khawa area by plane, yeah? He attack the area for the Khawa, Amboro, Kornoi, Tina. This governor of Sudan, yeah, not like the people of Darfur. والله شغل حاجة الأول مرقني هو الحرب، لأنه حرب قام في دارفور وما شفت ما خلى لا يابس ولا أكتر. وأنا كمان اتضررت شديد لأنه أنا فقدت أسرتي، 2 منهم أم وأب، أم وأخت، وهذا السبب يعني كرهت الحياة ذاته فيها، ومتضرر شديد، ضرر شديد مرة واحد، وكان راسي ذاته لفة وشبك زي ما بقولوا، يعني خلاص يعني زول ذاته كم لقى حاجة ده ممكن يتصدم، يعني بجو صدمة يعني. وبهذا يعني أنا قمت ما عندي أي هلل وما في جاني أقرب فكرة إنه أنا بخلي بلدي. My family live in Amboro. Attack Amboro, Kornoi. My father go in Amboro and Kornoi. I am living Fashil. I listen that. Your father is died. I forget two in my family. The one, my father. The second, my sister. After that, I am crying, yeah? Father, sister, I am crying. I'm not angry I sing in my country. Sing the fighting, the attack. Maybe my brothers, I have 2 brothers there. There's somebody
he tell me he's governor of Sudan of Janjaweed. He's attacked this area. Maybe he's died. This day I am angry. Why I am angry? This is the last in my family. Yeah? Ce trebuie să știi tu neapărat ce a zis. Tărmăniele po firmă. Tu, Vandana, ai fost la spital așa? Da. Și de ce? Am fost și eu așa, gravidă. Sunt mai tare. Și mi-am făcut. Și dacă nu erai tu, nu se făcea nimic. Da. Și N-am avut acte, n-am avut documente. Pur abdoro. Așa. Caralilia mă ne credem nu știu de... Poliția m-a luat și m-a ținut legată și pe mine și pe drezecoania asta. Și n-ai văzut nimeni care te-a... Aici, la Franța, nu zic de mine, dar cineva că a vorbit de sănătate, de exemplu, cum se simte... Nimeni. Nici nu le-am băgat în seamă, n-am avut treabă. Și dacă nu ai făcut avort, să fie o problemă mare, nu? de tot. Era de tot. în România. Când ai fost așa la spital, că ai fost foarte bucuroasă că se face, dar și ai fost triște că nu prea, acolo vroiam, acolo nu vroiam. Da. Așa. Și bine, eu cred că... Mi-a părut rău. Da. Da, mi-a părut rău. Dar, Eu știu că așa este, e rău adică că este ca un fel de abandonație un avort la un copil, dar nu avem posibilitate. N-avem. Dacă aici, în Franța, nu s-a putut pentru 1, pentru 2, hai să zic pentru mine și pentru bărbatul meu, de mâncare. Da, să mai au și 2 copii după mine, 3, 4, 5, dacă aveam în Franța. Ce făceam cu ei? Mă uitam în copiii mei cum zberau de foame. Copilul cere de mâncare, copilul cere să-l îmbraci, copilul cere cărți, trebuie la școală, da, trebuie... Păi și noi nu avem posibilitatea asta. Crezi că nouă nu ne drag de copii? Are condiții. Crezi că nu ne drag? Nu ne drag. Și ne place suflete de oameni. Ăștia sunt un avort dacă îl face suflet de om pe care îl omori. Crezi că nouă nu ne pare rău? Dar nu avem ce să facem. Nu avem ce să facem. Decât să mă uit așa în el cum tinuie de foame, păi mai bine nu-l mai fac. Da, că eu Să știi tu neapărat ce a zis. Tărmăniele po firmă. Am plecat de acasă, că ne-am gândit că aici e mai bine, în Franța. Ne-am plecat de acasă pe 20 ianuarie, dar când am ajuns aici, la o lună și ceva, o lună jumate, când am venit, am stat în parc. Am dormit în parc, la Parcul Balzac. Ce să spun, după un timp am văzut niște persoane, niște negri, că intrau acolo pe strada aia la 48, 48. Și ne-am dus și noi după ei acolo, când am văzut. Când am văzut că nu ne-a spus nimic, ne-am dus și noi acolo, ne-am luat camera, am stat acolo tot. We have many people here, the people from Sudan, Darfur and Romania, but we don't have a problem with them. Just until we get our paper in France, we will stay here and it's better to be agree with the people and we will live together without having any problem.